Doi președinți de stat, unul încă în exercițiul și celălalt care urma să își ia mandatul în primire, se întâlnesc pentru a-și delega treburile importante ale statului. Aceasta ar fi pe scurt povestea de la care pornește comedia dramaturgului Lucia Verona, pusă în scenă la Teatrul Tudor Vianu în cadrul studioului experimental. O formă de întâlnire cu teatrul în care dramaturgul este regizor și poate fi și scenarist. Inițial, personajele principale trebuiau să fie ambele masculine, dar prin extinderea experimentului și acceptul Luciei Verona, unul dintre președinți s-a feminizat de-a binelea. Am scris piesa pentru doi bărbați, doi președinți. Și asta iarnă, când mi-a propus să montez piesa aici, domnul Mircea Meionescu mi-a sugerat ca președintele 2 să fie femeie. Trebuie să spun că mi s-a mai făcut sugestia asta, dar nu mi s-a părut că e bine mai de mult, dar am zis hai să încercăm. Greul de pe umerii celor două roluri de președinte va fi purtat de Pavel Bârsan și Violeta Teașcă, care au început repetițiile în urmă cu aproximativ o lună. Vorbim despre patriotism, e un cuvânt care, după părerea mea, a cam dispărut și din vocabular și din realitate, nu prea mai există ca valoare. Și sigur că situația specifică din acest text ne-a mai ajutat. Dar sper să placă. Nu știu ce aș putea să spun așa, la liber, ca zic. Dacă vreți să mă întrebați ceva, pot să spun că mi-a făcut mare plăcere să lucrez, după cum îmi face în continuare plăcere să lucreze, pentru că nu consider că am terminat treaba. Lucia Verona, cum spuneam acum și în postură de regizor, a fost ajutată de Ingrid Bonța, care a imprimat piesei o altă viziune regizorală decât cea zămâzlită de scriitoarea textului. Acum pe post de consultant, Ingrid Bonța a montat în 2012 drama Luna Abțipilt, scrisă de Carmen Dominte, câștigătoarea penultimei ediții a concursului de dramaturgie în 2 lansat de Teatrul Tudor Vianu. Eu textul l-am citit de mai de mult și mi-a plăcut foarte mult, de aceea am și hotărât să-l și traduc, l-am și tradus în limba germană. Și m-am bucurat foarte tare că se montează acum. Și atunci am zis sigur că da, de ce să nu dau un nume de ajutor. Așa cum se lucrează cu dramaturgul, asta, da, vă doresc fiecăruia experiență. Premiera va începe mâine la ora 19 la Sala Mică și va fi precedată, cu o oră mai devreme, de un eveniment literar, lansarea a 4 volume de dramaturgie aparținând unui număr de 4 autori, eveniment la care și-au anunțat participarea peste 20 de dramaturgi din țară.